Momentul festiv al inaugurării oficiale a primului tronson al metroului a avut loc la Stația Unirii. Sosirea tovarășului Nicolae Ceaușescu, a tovarășei Elena Ceaușescu, a celorlalți tovarăși din conducerea partidului și statului, a fost salutată cu multă căldură, cu puternice aplauze și îndelungi ovații de mii de bucureșteni, care au dat glas și cu acest prilej sentimentelor de dragoste nețărmurită și înaltă stimă față de partid și secretarul său general. A fost adresată tovarășului Nicolae Ceaușescu rugămintea de a tăia panglica inaugurală a primului tronson al metroului bucureștean. Cei prezenți au ovaționat îndelung pentru partidul nostru comunist, pentru secretarul său general. Prin aceste calde, entuziaste manifestări, a fost marcată darea în exploatare a importantului mijloc de transport în comun, menit să contribuie la îmbunătățirea traficului de călători în București. Pe fondul imaginilor filmate în timpul călătoriei tovarășului Nicolae Ceaușescu, tovarășei Elena Ceaușescu, a celorlalți tovarăși din conducerea partidului și statului, pe primul tronson al metroului bucureștean și popasului în stațiile Timpuri Noi, Izvor, Semănătoarea, Grozăvești și Eroilor, vă informăm că dialogul de lucru, desfășurat în atmosfera pe care o redau asemenea secvențe, a prelejuit examinarea largă a rezultatelor obținute și a obiectivelor viitoare. Secretarul general al partidului a apreciat modul de amplasare a stațiilor, construcția și arhitectura lor, calitatea execuției, indicând ca, paralel cu aplicarea planului de sistematizare a zonelor din jurul stațiilor, să se rezolve corespunzător acoperirea intrărilor și ieșirilor. Tovarășul Nicolae Ceaușescu și tovarășa Elena Ceaușescu au semnat pe întâia filă a cărții de onoare, adresând cele mai calde felicitări proiectanților și constructorilor, muncitorilor și specialiștilor, formațiunilor de tineret și militarilor armatei noastre, tuturor acelora care au realizat această remarcabilă lucrare tehnică, menită să contribuie la dezvoltarea transportului în comun în capitală. La început de bea pe splat un prăfuit tramvai cu cai mergea în viteză de galop, dar n-avea stație și niciun stop. S-a vorbit atunci de el ca despre lucrul cel mai cer. Deci e firesc la rândul meu un metrou să mă mândresc și eu. Trenul galben fără cai, nu-i nici pârjă, nici tramvai, dar mă poate zbor mai repede ca vântul. Nici nu să-l scăpai. Trenul galben fără cai a pornit ușor și l-a înghițit pământul. Cu pestrițul său alai, trenul galben fără cai zboară unde aș vrea să mă mai poarte gândul. Cersenin